Vă mulțumim pentru invitație și în numele fraților din Corul Bărbătesc, a celor din Vicov, din Bucovina, dorim să vă salutăm cu har și pace pe fiecare, distinși invitați, pe toți care suntem aici, Dumnezeu să fie onorat. Fiindcă Dumnezeu are un mod de evaluare și este atent la toate detaliile, vreau să citesc un cuvânt și apoi să trec la loc. Cuvântul Domnului Matei 25, de la versetul 34. Atunci împăratul va zice celor de la dreapta lui: veniți binecuvântații Tatălui meu, de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Căci am fost flămând și mi-ați dat de mâncat, mi-a fost sete și mi-ați dat de băut, am fost străin și m-ați primit, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și ați venit să mă vedeți, am fost în temniță și ați venit pe la mine. Atunci cei neprihăniți îi vor răspunde: Doamne, când te-am văzut noi flămând și ți-am dat să mănânci, sau fiindu-ți sete și ți-am dat de băut? Când te-am văzut noi străini și te-am primit, sau gol și te-am îmbrăcat? Când te-am văzut noi bolnav sau în temniță și am venit pe la tine? Drept răspuns, împăratul le va zice: adevărat vă spun că ori de câte ori ați făcut aceste lucruri unuia dintre acești foarte neînsemnați frații ai mei, mie mi le-ați făcut, slăvit să fie Dumnezeu. Vreau să spun, de aproape 20 de ani de când ne cunoaștem și colaborăm cu Biserica Elim, Piatra Neamț, am fost foarte motivați în multe aspecte, în multe lucrări și mulțumim lui Dumnezeu că El dă și voința și înfăptuirea. Îi mulțumim că datorită Lui suntem și putem să facem ceva, nu ca să fim mântuiți, ci pentru că suntem mântuiți, Dumnezeu să fie onorat. Iar când fratele Liviu transmite un mesaj, este irezistibil să nu iei măsuri, să nu iei decizii și să treci la fapte. Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare. Amin.